Salut și ne găsim în episodie Minecraft. Astăzi nu suntem alături de ore, dar mă voi juca singur. Pentru că vreau să niște lucruri. Am pus azi două moduri pe seria noastră. Uite, avem dacă merge, dar poate 3. Nu știu dacă merge al 3-lea, dar primele două cred că merg și vreau să vă arăt de felul următor. O să dau creativ. Să vedeți, am adăugat arme și mașini. Că poate și bani. Nu știu dacă merge neapărat. Deci vreau să vedeți arme și mașini. O să dau creativ să vedeți. Ca să arăt. Na. O să îmi iau câteva note de creativ. Că nu știu cum se fac. De fapt, aș putea... Bă, da, mulți să se gândească să mă las pe server. Loading. Acum, nu o să-mi spune nimic de creativ, poate o ară două. Dar promit că nu o să-mi iau nimic. Așa că vreau doar să vă arăt aici. Așa dăm să se carce. Că mult durează. Dăm aici creativ. Și gata, acum vreau să vă arăt. Nu o să iau nimic, am mai zis. Hai să căutăm prima dată armele. Vreau așa. Și să-mi văd și inventarul. Nu mă las să scriu. What the... Bă... What? Nu știu. Nu cred că am s-au băgat modurile. Nu sunt sigur. Stai un pic. Stai. Ia uitați, avem mașina. Lamborghini. O să-mi iau una pentru nici pentru Horia. Dar avem o problemă. Armele nu s-au pus, așa că cred că putem noi să punem armele. De aici. Ia uite. Am o mai becuri decât mai eram mic. Uitați-vă, efectiv. Câte am. Pot să dau și BMW-ul dacă se poate, dar trebuie să ies, uite, și bike. Pot să adaug. Da, pot să adaug o grămadă. Dar revenim cu modul de arme. Bun. Am revenit. Acum am pus modurile. Hai să vedem noi. Ne-am dat pe creativ și vreau să vedem dacă chiar s-au pus. Avem pot să pun și autobuz, numai că na, am și serii de teste și eu e cât o casă. Da. E cât un castel, cum ar fi. Știi că castelul, na, cum ar fi un castel de ăla și tu extinzi foarte mult în, cum să zic eu, în lățime, știi? Atât ai unde ăla. Eu, nu e foarte mult, nu știu. O să vă arăt eu pe un alt episod cât e unde ăla. Că am avut eu o serie... Savoară, da. Numai că s-au făcut bug-uri la câte moduri am pus. Hai că pe asta am pus doar 4. Haide mă, că suntem mult, dați-mi de mult. Vreau să-mi iau și eu. Stai. Oare și apare și o să joc fără să mă trasezi, da? Că n-am. Eu port aia pe față, nu știu ce de la arme și vreau să arăt acum. Gun. Avem o grămadă de arme, acum nu se văd. Mă, problema e că nu se văd. Emo, asta-i emo. Și armele. Mamă, cutiuș. Asta-i emo. Păi mă, stai un pic pe astea să... Ok, armele astea o să le scot în mod. Le voi scoate pentru că nu sunt bune. Dar avem următor, uitați. Avem bike și ATV. Voi lua unul pentru mine și pentru Horea, clar. Un bike, uite așa, pentru noi. Ăsta cu gunurile îl voi scoate, îți dai seama că nu e bun. Dăm modul pe... Ia, vreau să dacă avem și money, să văd.
Nu sunt sigur. Că în modul, nu știu că e de încredere ăsta cu money, nu cred. Dacă avem money, doamne. Bine, să că rămas bău. Ce naiba se întâmplă? Bă, chiar avem money. 500 de euro. What the? Păi da, dar... Monetă. Online, money. Păi da, avem doar 500 de ăștia. Fii atent, voi vrea să fac, fii atent. Îmi iau așa. Acum, înainte să ziceți de episod, nu-mi iau de pe creativ, așa. O să fac în felul următor. Aș face un loc unde fiți atenți. Să zic ce avem aici. Avem, sunt rachete, efectiv, nu știu de ce, nu știu ce, avem rachete. Așa. Chest. Nu luăm un stack, luăm 12, 8. Bun, și acum vreau să vă arăt doar ce voi face. Efectiv, voi pune în casa noastră. Bă, și ce? The Ender Key Card. Ok, și... Ok, bam. Bam. Oh my god, nu se poate să iau altul. Și aici voi pune felul următor. De 2 stack-uri. Și îmi trebuie un sign. Pe care scriu... Să-l arunc, că ale mele. Sign. Așa. Și voi scrie... 500 euro. Și cum trec în celălalt, așa. Scriu egal. Egal. Sub. Nu știu, suntem săraci, e bine, resesc înainte. Cal 5 diamante. Scat. Aici scriem la fel. 500 euro. Pe scrie euro pe aici, ce zic. Egal. Scriem cealaltă de asta. Bă, what? Nu. Bă, deci mi-a stricat și asta. Oh my god, man. Ok. Deci facem așa. Bă, hai mă, îți bagi joc de mine. Îți bagi joc de mine. 500. Bă, îți bagi joc, îți bate joc de mine. 500 euro. Trecă celălalt. Egal. Bă, deci un spațiu. Egal. 5 diamante. Și gata, am sfârșit. Bă, ce faci, mă, mai spune, nu mai pot. Mașinile sunt destul de mărișoare. Dar vrem până la TV aici în casă, nu? Gata, nu mai poate creativ. Viața mea. Uite, așa nu avem, așa. Avem bike. E cam prea mare, sincer. E frumos. What? Chiar arată șmecher. Dar o să mut. Din păcatele mele. Uite, o să pun exact aici, că n-agape. Ia uitați-mă. Aoleu. Am băgat-o așa. What? Avem gaura aici de o grămadă de timp, nu?
puțin. Deșebă. Am spus să mă doresc modurile astea, dar hai că se merită, sincer, îmi place motocicleta. Camera secretă. Aici aș vrea să pun mașina. Hai să facem un garaj. Bun. Trebuie să spargem de sus, că... Na, mașina e mare. E de 3 blocuri. E nu e chiar de 3 blocuri, dar na. Nu știu dacă... Mașina e destul de malicică. ATV-ul nu știu încă unde... Bă, de ce faci mai sus? De ce fac mai sus? ATV-ul nu știu încă unde îl punem. Dar cred că punem aici, lângă, că ATV-ul e mai mic decât motocicleta. Să punem așa. Punem așa. Ok. Bine, deci eu am pus... Bă, acum hai să pun capul aici. Eu am pus capul acolo unde trebuie să distrug. What? Deci am pus gen acolo trebuie să distrug. Ok. Bam. Vedeți? Aici am pus unde trebuie să distrug. Bam. Și trebuie să pun torțe. Sigur. Ok. Bam. Și bam. Cam așa arată frumos. Dar mai trebuie să mă duc în față, cred că încă de 2 ori. Cam atât de 3 mai degrabă. Uite așa vreau. 3. 1, 2, 3. Bă, 1, 2, 3 am spus. 1, 2, 3, așa. Bă, nu se sparge coal-ul. 2, 3, coal. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok. Bam. Bă, dar cât coal mai este, dude? Mamă, cât coal. Ok, what? Bă, bro, cât mai este? Așa, gata. Ok, bam. Nu joc în cape, momentan. Am mai făcut, ia să în cape. Oh my god, stică pickaxe-ul, Stică în cape, easy. Aha. Mă mai duc un bloc. Mai duc așa o dată. E prea mare, bă. Asta e și problema. Uite, deja dă cu asta. Și dispare când mă duc pe ea. Bă. Ok. Wow. Nu spar colul, măi. Ia, mă, stai puțin. Așa că e cam stricat. Uite, dispare puțin, dar păi nu. Stai puțin să văd. Ok. Bă, așa. Se bă mai încolo, bă, așa. Cred că am împărcat-o bine. Nu o dau cu de ăsta, am împărcat-o chiar bine. ATV, uitați-le, efectiv. Mamă, cum arată asta? Cred că îl pun pe coridor, ia. Așa că încape pe ușă e problema. Problematică. Oare încape pe ușă? Oare încape pe ușă? Ia! Bă, am încăput. Ce tare, bă. Ia, dă cu spatele și bam. Noi, ți-am împărcat bine, rău, l-am împărcat. Avem și mot aici. Bine, asta l-am împărcat foarte bine. Și cum vrei să o parchezăm? Las-o, dă mai încolo. De fapt, las-o așa, fii atent. O dau așa. Bă, m-am dus prea mult. Mă dau în spate. Aha, și o dă bine, gata. Oh my god, man. Da, mi-am făcut și camera secretă. Îmi place. Îmi place mult. Îmi place. Bun. Avem și bani. Doar că nu avem diamante. Ce-mi place. Nu înțeleg de ce avem doar 500.
O iau de aici, o iau o bancnotă doar, ca să vă arăt, fiți atenți. Uitați. Și care spune că noi o să licităm și pentru mașini. Hai că licităm dacă e. O să licităm și pentru arme, pentru că armele le putem lua. Noi facem o regulă, noi licităm și pentru arme. Dar noi nu putem, noi sărim direct la 500 la 1000. Știi? Asta e prostia mea. Prostia noastră. Cred că voi băga încă un mod în care mai avem și bani de 50 de euro sau nu de ăștia. Sau 100, știi? Că atunci ai prea greu dacă 500. Au, trebuie să-i multe, ia uite. Ok, cam atât episodul, like la blană, subscribe la blană, sper dacă v-a plăcut efectiv. Și vreau să vă abonați acolo, să ne strângem și noi 15, poate chiar 20 până la sfârșitul lunii, poate 25 până la sfârșitul lunii, așa că like la blană, subscribe la blană, clon spelul și pa.